Barn on fire. Hambarul în flăcări. It was another busy day on Apple Tree Farm. Era o nouă zi plină la ferma Măr. Poppy and Sam were helping Tad to fix a broken fence around the sheep field. Poppy și Sam îl ajutau pe Tad să repare un gard stricat de pe câmpul unde erau oile. Look at Wooly, said Sam. Uită-te la Wooly, zise Sam. She is not happy. Ea nu e fericită. She won't be able to run away on her adventures when the fence is fixed. Ea nu va mai putea ieși, nu va mai avea aventuri după ce gardul va fi reparat. Sam sniffed. Sam a adulmecat. There was something in the air. Era ceva în aer. Dad, he began, what's that smell? Dad, a spus el, ce e mirosul acesta? Dad paused for a moment and sniffed too. Dad a luat o pauză, s-a oprit un minut și a mirosit și el. That's strange, he said. E ciudat, a spus el. It smells like smoke. Miroase a fum. As if something is burning. De parcă ceva ar arde. Look over there, Poppy burst out. Uitați-vă acolo, a strigat Poppy. The barn's on fire. Hambarul e în flăcări. It is, said Sam. Dad, what do we do? Chiar este, a spus Sam. Dad, ce să facem? Keep calm, Dad said. Păstrați-vă calmul, a spus Dad. We must run home as fast as we can. Trebuie să alergăm spre casă cât de repede putem. Tad dropped his mallet and tore across the field. Tad și-a aruncat ciocanul și a luat-o la fugă de-a lungul câmpului. Poppy grabbed Sam and they followed. Poppy l-a luat de mână pe Sam și au plecat și ei. Running as fast as they could, alergând cât de repede puteau. Call for a fire truck, Tad panted. Cheamă o mașină de pompieri, a strigat Tad gâfâind. I'll go to the barn. Eu voi merge la hambar. Back at the farmhouse, Sam and Poppy burst through the door and everyone shouted at once. Înapoi la fermă, Sam și Poppy au dat buzna pe ușă și amândoi, toată lumea, a strigat deodată. The hay barn's on fire! Hambarul de fân este în flăcări. Call a fire truck. Cheamă o mașină de pompieri, a strigat Poppy. Hurry, hurry, shouted Sam. Grăbește-te, grăbește-te, a strigat Sam. Mrs. Booth called the emergency number and asked for the fire station. Doamna Booth a format numărul de urgențe și a cerut să îi se facă legătura la stația de pompieri. Hello, she said. Alo, a spus. Bună, a spus ea. This is Apple Tree Farm. Este aici ferma Măr. Our barn is on fire. Please come quickly. Hambarul nostru este în flăcări. Vă rog, veniți repede. Soon they heard a loud siren. În curând s-a auzit sirena zgomotoasă. Poppy, you and Sam must stay here, said Mrs. Booth. Poppy, tu și Sam trebuie să stați aici, a spus doamna Booth. Keep Rusty with you. Țineți-l și pe Rusty cu voi, she added, a adăugat ea. And don't come out until I say. Și să nu ieșiți până când nu vă spun eu. Poppy, Sam and Rusty watched a gleaming red fire truck roar into the yard. Poppy, Sam și Rusty s-au uitat cum o mașină de pompieri roșie strălucitoare a intrat în curtea lor. The fire is at the hay barn, Mrs. Booth told them. Focul este la hambarul cu fân, a spus doamna Booth. Le-a spus doamna Booth. It's straight ahead, by the pond. E tot înainte, lângă iaz. The fire truck pulled up by the barn and 5 firefighters jumped out. Mașina de pompieri s-a oprit în fața hambarului și 5 pompieri au sărit din ea.
Then they unfurled the hoses and started pumping water from the pond. Apoi au desfăcut furtunele și au început să pompeze apa din iaz. Please, hurry, said Mrs. Booth. The smoke is getting thicker. Vă rog, grăbiți-vă, a spus doamna Booth. Fumul începe să fie din ce în ce mai gros. Ted ran up with a pail full of water. Ted a alergat și el cu o găleată plină de apă. It sloshed everywhere. S-a împrăștiat peste tot. Please, save the barn, he gasped. Vă rog, salvați hambarul, a spus el gâfâind. Poppy and Sam watched from the window as jets of water squirted over the barn. Poppy și Sam s-au uitat de la fereastră cum jeturi de apă cădeau deasupra hambarului. That should put the fire out. Asta ar trebui să stingă focul. But the barn's still burning, said Sam. Dar hambarul încă mai arde, a spus Sam. Why hasn't the smoke stopped? De ce nu a încetat fumul? Poppy didn't know. It was very odd. Poppy nu știa. Era foarte ciudat. Outside, the chief firefighter thought it was odd too. Afară, șeful pompierilor credea și el că este foarte ciudat. He sent one of the firefighters to check behind the barn. A trimis un pompier să meargă să verifice în spatele hambarului. You won't believe this, the firefighter called to the others. Nu o să vă vină să credeți, le-a spus un pompier celorlalți. The barn isn't on fire at all. Hambarul nu este în flăcăr deloc. Two soggy hikers had built a big campfire and were trying to fry some sausages. Doi excursioniști uzi au făcut un foc de tabără și au încercat să își prăjească niște cârnați. More water poured over the barn, drenching them. Și mai multă apă a curs peste hambar, udându-i de tot. At last, the fire spluttered and went out. În cele din urmă, focul s-a stins. Mrs. Booth called Poppy and Sam to see what had caused all the fuss. Doamna Booth i-a chemat pe Poppy și Sam să vadă care a fost cauza acestei mari agitații. We are so sorry, said the hikers. Ne pare atât de rău, au spus excursioniștii. We didn't mean to give you such a fright. Noi nu am vrut să vă speriem. Your sausages look very wet, said Sam. Cârnații voștri sunt foarte uzi, a spus Sam. Never mind. Nu contează. Someone is enjoying them. Cineva se bucură de ei, said Mrs. Booth, and everyone laughed. A spus doamna Booth și toată lumea a zâmbit.